Salutare tuturor, eu sunt Bellatrix și astăzi o să jucăm pe serverul The Hive. O să ne jucăm Just Build. În caz că nu știți care este faza cu Just Build, ți se dă o temă și tu trebuie să o construiești, pur și simplu. Da, cam atât. Ok, haideți că începem și noi aici. Nu uitați să dați like dacă vă place acest videoclip și să vă abonați și să apăsați și pe clopoțel ca să primiți toate notificările când postez și eu ceva nou. Nu postez prea des, bine, adică postez destul de des, dar nu prea des. Ok, să vedem ce temă. Ok, Sanie. Sania, perfect, că știu să o fac, știu să o fac, credeți-mă. O să ne iasă o Sanie de o să cadă ăștia pe spate când o să vadă. Am văzut eu un tutorial cu... O să facem Sania lui Moș Crăciun din tutorialul meu. Ok, l-am făcut. Nu știu dacă ați văzut videoclipul, dacă nu, trebuie să vă uitați. Am făcut eu un videoclip cu Sania lui Moș Crăciun. Și trebuie să vă uitați neapărat. Neapărat, da. M-ați auzit? Da, probabil că m-ați auzit. Dacă nu e obligatoriu să vă uitați, oricum vedeți acum, deci e ok. Haide, moi. Așa și punem un bloc aici. Nu așa? Bă, nu era așa. Era cu slab aici. Nu. Da, mă, așa era. Acum din ce mai amintesc și eu. Noroc cu videoclipul ăla. Altfel nu știam să construiesc o Sanie. Era cât de greu putea fi. Destul de greu, sincer. Știu că trebuie să facem 3 pe 3. Nu așa. Probabil că nu așa. Doar lăsați-mă să-mi aduc aminte că memoria mea este... știți voi, să nu zic cum. Am și eu o memorie. Nu mă, uite așa. Uite așa, mă. Ok. Și aici cu un plus. Ok, câte? Mai avem 3 minute. Așa. Și aici. Așa. Sau așa. Nu. Așa, simplu. Ok. Hai că avem slaburi. E cam mică. Nu contează. E bun așa cum e. Uitați-vă la videoclipul meu cu Sania lui Moș Crăciun dacă vreți să știți mai multe detalii despre această miraculoasă și mirobolantă Sanie urâtă. Că e urâtă, n-ai ce zice. Da, îmi ieșise mai frumoasă în videoclip, dar acum mă grăbesc. Luăm black wool, luăm button, întâi button, aici. Sunt cam puține iteme. Nu, trebuia spruce. Și acacica. Trapdoor de spruce. Asta e pentru reni. Endrod. Și ce mai trebuia? Dead coral. Dead. Trebuia... Ok. Așa. Ok, rapid. Facem și reni. 2, 3. Aici. Coarne. Ochi. Nas. Ei, nu știu ce mai frumos și reni. Într-adevăr, ochii trebuiau din butoane de stone, dar e ok. Acum e foarte ok. Așa,
să mai facem unul. Le schimbăm la sfârșit ochii. Ok, de-abia aștept să văd ce minumeți au făcut ceilalți. Dar până la urmă, băieți, nu putem zice că trișez, nu că fac una de pe YouTube. Bine, e de pe YouTube, da, e de la mine. Bine, sigur că și eu am luat-o de undeva. Ei, asta e. Cei care nu mă credeți, intre la mine pe canal să vadă că am postat mai de mult un videoclip cu Sania asta. Dacă nu mă credeți. Dacă mă credeți, foarte bine, dacă nu... A fost al doilea videoclip al meu, în caz că vă interesează. Cât timp mai avem? Nu știu, ce mai vroiam, butoane de stăm. Băi, nu-mi zic că s-a terminat. S-a terminat și renii mei n-au picioare. Ok. Nu știu ce e asta. E o Sanie începută și neterminată. Ok, n-am mai votat nimic. Asta a făcut un om de zăpadă. Meh că e om de zăpadă și nu-i Sanie. Totuși, de ce drăguț l-a făcut, îmi place. Da, na, ce să-i faci? Nu-i tema, dar e ok. E foarte drăguț, îmi place. Ia. De ce are față? E un copil care se dă pe Sanie. Hai să zicem că e good. E good, da, m-am prins mai greu. Ăsta e dezbrăcat, n-are nimic pe el. Asta zici că e barcă. E așa mai mare, e neterminată. Îi dăm un ok. Eu dau meh numai dacă nu-i tema. Dacă îi ce trebuie... Da, la asta... Ăsta s-a prostit aici ce-a făcut. Au de dragon, nu pot să le stric, păcat. Meh de 10 ori. Dar eu pe ăștia nu pot să-i înțeleg. Păi de ce te mai joci dacă tot nu știi ce faci? Hai să-i dăm good la asta. Și-a pus și podeaua din gheață. Dar de unde se schimbă podeaua? Stai că... nici nu știu de unde se schimbă podeaua, dar îmi place. E super. Nu-i chiar great. Asta e cam basic, așa. Să zicem că e ok. E drăguță, dar e basic. Mă întreb ce o să zică oamenii când o să vadă renii mei fără picioare. Asta e drăguță, e mică, e foarte mică. Nici nu-i Sanie, că e Bob dintre ăla, da? Are peisaj drăguț. Ok, hai că-i dăm ok. Tema e, până la urmă, nu putem să-i dăm notă pentru peisaj, nu? Op, ia să vedem. Renii mei de zici că-s găini. E drăguț, nu? Stai aici, Santa Claus. Vrum. Măi, uite ce fac, măi, din renii mei. Nu, lăsați-i. Lăsați-i, măi. Șaua asta îmi place. Oameni răi. Ce-mi place. Îmi place. E foarte drăguț. Uitați-vă la el. Sania e cam așa. Renul e cam așa și el. Al meu e mult mai drăguț. Glumesc. Nici n-am apucat să notez. Ce mă enervează. Game over. Ok. Nu le-a plăcut renii mei care arată ca niște găini. Ok, hai că mai jucăm unul. Aia era pe locul 1. De fapt, da, și eu i-am dat great la aia. Era drăguță, mi-a plăcut, dar totuși. Nu le-a plăcut renii mei care arătau ca niște găini. Găinușele mele frumoase. Asta e ce să le faci pe ulcine asta. Hai să vedem ce mai e aici.
cookie. Avem un cookie. Ce fel de cookie să facem? Nici nu știu. Cookie de Crăciun. Ce cookie? Facem omuleț de turtă dulce. Chiar dacă nu-i gingerbread tema, facem omuleț de turtă dulce cu capul mușcat. Până la urmă tot un cookie, nu? Tot cookie, deci se poate pune ca și cookie. Ok, hai să... Ok. O să facem din ăla 2D, știți? Cum... Din ăla basic. Ok, aici avem capul, gâtul, țac. Nu, trebuie mai groasă mâna. Așa. Da, mult mai bine. Facem un omuleț din ăla de turtă dulce cu capul mușcat sau cu o parte din el mușcată, așa. Nu cred că se referea la cookie din asta, dar facem un cookie de Crăciun. Da. Ce? Nu-i bună ideea mea? Ziceți voi că nu e bună. Mie chiar îmi place ideea. Până la urmă, dacă e ideea mea, de ce nu mi-ar plăcea? Un, doi. Ok, arată decent, să zicem. Ai, capul. I-am greșit capul. Ok, hai să vedem dacă putem să-i reparăm. Hai că nici nu a fost greu. Ok, mai avem 2 minute. Nu știu, cred că avem 4 minute în total. Ok, am făcut cam puțin în 4 minute. Trebuie să-l facem și mușcat. Sau... Nu știu, deocamdată vreau să-l fac plin și pe urmă o să-l fac mușcat, dacă mai am timp. Dacă nu mai am timp, lasă. Nu-i neapărat să fie mușcat. Mă întreb la ce s-au gândit alții. Nu știu, temele astea cam toate sunt de Crăciun. Probabil s-au gândit la chestiile lor de Crăciun pe care le fac ei, da. Eu m-am gândit la turtă dulce, da. Dați like dacă vă place turta dulce. Cui nu-i place, deci toți ar trebui să dați like. Nu, dați like doar dacă vă place. Că nu vă pune nimeni să dați like dacă nu vă place. Ok, i-am pus și noi năsturei. Capul tot e deformat. Dar nu mă prind care e treaba cu capul. Îi bine, știți? Ceva, e bine. Nu, stai, gura mai jos. Nu.
Ok, hai că s-a terminat. Oh my god, ce-a ieșit, ce-a ieșit. Au, s-au făcut aici niște biscuiți. Ați drăguți, îmi plac. Good. Nu, good. Nu știu dacă se mai poate schimba, dar good. Măcar nu-i cookie-ul meu, care nici nu-i cookie. Ăsta a făcut o măsuță și aici au pus niște lemn, nu prea îmi dau seama ce e asta, dar e ok. Probabil că e un cookie și nu-mi dau eu seama. Da, păi cookie-ul din Minecraft cam așa arată, e un biscuite. Deci nu-i mare lucru, cookie-ul din Minecraft e ok. Dark blue e ok. Ești cam deformat și l ăsta, ca și mie. Oh, mă simt prost. Că ăștia... Ăsta... Ok, păi îi tema, clar, are un cookie aici. E good, e good. Nu-mi dau seama ce e aia mov și de ce e inima asta aici. Nu mă știu eu. Ăsta o spart aici un bloc sau ceva? Nu știu, îs cookie-uri, ok, e ok. Eu cred că sunt prea moale astea. În sensul că las cam mult de la mine, că ăla arată urât, dar hai că eu îi dau, că-s drăguță, știți? E good. E good. Oh my god. Mă dor ochii de la treburile astea, dar e good. A, ăsta l-a făcut 3D. No, good. Sau great. Hai să-i dăm great, că îmi plac astea 3D. Ăsta are skin de zombie. Unde e ăla, mă, cu skin de zombie? L-am văzut. E good, e good. E chiar good. Ăla dă meh la toate. Da, ăsta o dat meh. E groaznic, e groaznic. Uite, ăsta are skin de zombie. O dat portocaliu ce e ok, portocaliu, ok. Ok, că e ok. Ăsta ce dă? Tot ok. Ăla a votat deja. Ăsta dă meh. Nu. O dat ok, mi-a dat ok. Mersi, drăguță. Game over. Oh, am fost ultima. Știu, stau aici mai mult la mine atunci. A ieșit pe locul 3! Uitați-mă! Sunt Bellatrix. Bună eu! Bună! Yay! Le-a plăcut omulețul meu! Vedeți? Asta sunt eu. Ok, mai jucăm și noi un match și atât pentru astăzi. Ok, haideți că revin eu când a început. Ok, băi și fete, tema a ieșit țurțuri. Haideți să construim și noi o casă și să construim țurțuri la ea. Ce-mi trebuie pentru o casă? Oh my god, nu mai știu să construiesc o casă. Firar. Ok, o casă mică. Că nu trebuie să fie cine știe ce casă. Mai revenim la ea dacă mai avem timp la final, nu știu. Am căutat pe... Trebuie să caut pe net, pentru că n-am știut ce e la Icicle. Pe bune, eu n-am mai auzit de un Icicle. E ok. Aici o să aibă geamuri. Spuneți-mi dacă... Adică ziceți acum, vorbiți cu singuri, adică dacă voi știați că Icicle e, sper că zic bine, e țurțure. Credeți-mă că eu nu o trebuie să caut pe net. Și ceea ce mi-a răpit puțin timp.
Hai din polish and the site. Acum, stăm atâta la o casă. Da, stăm atâta la o casă. De ce stăm atâta la o casă? Păi, nu știu. Ba, eu știu. Ascultă-mă. Da, te ascult. Nu știu, îmi place polish and the site. E drăguț. Pentru case basic ale mele e perfect. Adică eu nu, nici casa nu o să iasă atât de rău. Cea mai urâtă casă pe care ați văzut-o voi nu o să fie asta. Sunt sigură. Casele de villager sunt mai urâte. Ce? Chiar sunt mai urâte casele de villager. Am eu ceva cu casele de villager, nu-mi plac. Sunt mici, nu cape... Abia cape un chest, că nici nu prea găsești chesturi în ele, atât de mici. Adică sunt ok pentru niște villager, dar să stai tu în ele, nu. Nu. Nu din astea, din astea. Ok, cocioaba noastră e bună. Am vrut să filmez un videoclip și în care fac țurțuri. De știu. Nu. Așa. Android, așa. Ăștia țurțuri până la pământ, dacă ați mai văzut așa ceva. Sper că nu, că ar fi cam mari. Android. Nu vrea să se pună. E ok. Ok, să facem și aici. Nu știu cum au făcut alții țurțuri. E cam greu de făcut în Minecraft niște țurțuri. Ok, să punem și geamuri la casă. Dacă... n-am mai apucat. E ok. N-are nici ușă casa. Drăguț. E great. Îmi plac. Ai mei sunt mai micuți. Dar e ok. Asta e echipa Gold. Eu nici nu știu ce echipă îs. Ăștia sunt sus. Sunt good. Până la urmă, dacă mergi acolo la Polul Nord și găsești câte o peșteră din aia înghețată, chiar are un țurțure. Meh. Au vrut să facă dita-i casa. Sau nu știu ce au vrut să facă. În orice caz nu i-a ieșit. Great sau love? E love, măi, uite. Uite-te la el. E super. Unde ești, băiete? Echipa Grey, dar nu pot să știu. Nu contează. Ia să vedem. Credeam că o construit peretele ăsta. Sunt good. Not bad. Cum îl cheamă pe ăsta?
Airline School. Păi, poți să faci parcurs pe ei. Da, sunt ok și ăștia. Răi nu sunt. Good. Good. Știți-mă așa la mine. Oh, m-am prins. E de parcurs. Glumesc, nu cred că e de parcurs, dar în orice caz, de ce să nu profiți de fiecare dată când poți să faci parcurs? Să mai gândi și alții la fel. Oh, eram Dark Aqua. Eu. Am doar culoarea aia. Ăștia țin ok. Mai nu e ok, nu ok, PLS, ceva mai bun de ok. Good! E absolut love ce... Ăsta au făcut căsoi micuț și ditai țurțuroiu. E good, îmi place. Arată mai bine decât căsoiul meu. Game over. Nu cred că am câștigat acum. Chiar nu. Ca să vezi. Bună, sunt eu. Băi, ok, băi și fete, sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi. Eu am fost Bellatrix, suntem și noi acolo în spate pe locul 3. Nerlinish School. Nu, hai să ieșim, cum se iese. Da, nu ne mișcăm în orice caz. Back to hub. Așa. Ok, băi și fete, sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Pa, pa!